Bună, eu sunt Eugeniu Răbdău și da, mă aflu la o bibliotecă, dar asta ca să nu credeți că sunt la mine acasă. Eu nu am atâtea cărți și nici nu cred că e reușită ideea să ai o bibliotecă pentru decor, cărți adunate întâmplător pe care nici nu le citești. O bibliotecă pentru selfie? O poză aruncată pe internet și pari băiat deștept. De când a evoluat internetul, biblioteca nu mai este în vogă. E de bine sau nu? Decideți voi. Cu siguranță, mulți dintre tineri știu cum arată o bibliotecă, dar ce poate oferi ea știu mai puțin. Pe lângă cărți, poți să citești ziare, reviste și da, ai acces și la internet, dar asta pentru a ajunge rapid la alte biblioteci în întreaga lume. Iar liniștea și atmosfera nu o găsești oriunde. La bibliotecă puteți beneficia de instruiri și traininguri în cadrul serviciilor InfoHelp, BiblioTour, e-servicii, instruire gratuită la calculator, temă pentru acasă și multe alte activități de la care poți să te inspiri și să cunoști o altă lume. Nicolae Dabija spunea: o bibliotecă este un paradis cu lumea pusă pe raft. Vă așteptăm cu drag la Biblioteca HD. Vă invităm să cunoașteți întreaga lume prin cărți.